Hai să facem o probă. Eu vă arăt, sau de fapt nu vă arăt, că nu trebuie să vă arăt neapărat, dar cum se vede filmarea sau cum eu, cum filmez un tablou de-al meu cu ochelarii ăștia. Deci cam așa se vede. E aproape, cred că, de experiența pe care o are un om care merge într-o galerie de artă și vede un tablou de-al meu. Deci, ia să văd când dau cu capul. Deci acum am zice să mă dau înapoi și uite, dau cu capul în tablou. Dar cam așa e experiența de a vedea, sau nu de a vedea, de a filma cu ochelarii. E chiar ochelari, că de fapt e un calculator întreg în buzunar la mine și îmi pun ochelarii ăștia și văd, eu acum folosesc doar camerele. Nu pot să vă arăt ce văd în interfața lui, cum ar fi. Da, asta e un tablou super concept de-al meu. Așa că trecem mai departe.